Ziua, domnilor și domnilor, haideți să vă arăt încă ceva despre numere, că v-am obișnuit cu numerele. Vreau să vă arăt puterea psalmilor, psalmii din Biblie, da? Psalmii, cum trebuie să vă protejați dumneavoastră, cu care psalm să-l citiți ca să vă protejați și să vă meargă bine. Și trebuie să-l citiți tot timpul, în funcție de anul dumneavoastră de naștere. Anul de naștere, data de naștere, este semnătura cosmică pe care Dumnezeu ne-a dat-o în baza datei în care ne-am născut, da? Semnătura cosmică care ne-a dat-o Dumnezeu în baza datei care ne-am născut. De exemplu, din 1850 spune că toate profețiile s-au împlinit până în anul 2000. Deci au fost 50 de ani. Ce înseamnă asta? Înseamnă că este o formulă. De exemplu, dacă v-ați născut în 1900 53, de exemplu, minus 1850, așa calculați, dacă v-ați născut în 1953, minus 1850, care psalm trebuie? Psalmul 103. Da, minus, da, egal 103. După aceea, deci protecția anului de naștere. Dacă v-ați născut în 1967, minus 1850, Psalmul 117. Da? După aia, dacă v-ați născut în 1968, minus 1850, Psalmul 118. Ce vă zice acest număr? Reducția psalmului, ca să, cum să zic, la ce trebuie să lucrați dumneavoastră în viață? La ce trebuie să lucrați, ce trebuie să urmați, da? 1. Deci, dacă aveți cifra 1, reduceți acest psalm 7 cu 2, 9, 3 cu 1, 4, da? 8 cu 2, 10, 10, 1, da? După aceea, dacă aveți 1, 1 reprezintă, deci cum are acest 118 psalmul, îl reduceți la 1, deci psalmul 118 puteți să-l citiți, cei care v-ați născut în 1968, minus 1850, așa se calculează, 1, da? 1 este soarele, așa se face, soarele. Soarele. Deci, cei care aveți cifra 1, trebuie să lucrați la identitatea dumneavoastră. Identitate. Mai multă activitate spirituală trebuie să aveți. Da? 2. Dacă aveți cifra 2, 2 este luna. Luna trebuie să lucrați la sufletul dumneavoastră, mai mult la familie, minte. Mintea dumneavoastră. Deci obiectivul în viață, la ce trebuie să lucrați dumneavoastră? 3. Dacă aveți 3, 3 este Jupiter. Jupiter este expansiune, creștere interioară, călătorii, limbă. Limbă străină, da? Studii. 4. Deci aveți multe de învățat, trebuie să lucrați la asta. 4. Dacă aveți cifra 4, este Uranus. Uranus, trebuie să lucrați la libertate. Independență. Autonomie. Structura dumneavoastră în viață, flexibilitate, structura în viață, 5. Deci dacă aveți 5. Mercur ce înseamnă? Mercur înseamnă mintea, deci Mercur se desenează așa. Mintea, judecata, logica. Deci căutați logica, mintea, judecata. Dacă aveți cifra 6, Venus, căutați iubirea,
Iubirea adevărată. Familia, frumusețea familiei. De exemplu, armonia în familie o căutați, sau un teren, sau să cumpărați casă, sau, da, șapte. Dacă aveți cifra șapte, deci dacă aveți exemplu, cifra șapte, așa, este Neptun. Neptun este așa. Și trebuie să lucrați la puterea dumneavoastră psihică, forță psihică, psihic. Psihicul. Iluminare. Dacă aveți cifra 8, este Saturn. No, invers. De Saturn este ambiție. Să fiți mai ambițioși. Să aveți glorie, să lăsați urme, da? Să lăsați urmă, să fiți cunoscuți, să lăsați urmă. Asta căutați dumneavoastră. Glorie, stimulul de viață, stimul de viață. Material, da, 9. Dacă aveți 9, este Marte și este siguranța interioară. Siguranța interioară. Autoestima. Să vă iubiți mai mult, iubirea. Să ascultați criticile. Regenerarea interioară. Regenerare. Da. Din anul 2000 încolo se calculează, 2001 a fost psalmul 1, 2019 este psalmul 19, care ne afectează pe toți în acest an. Sau pe persoane care s-au născut în anul 2019, psalmul 19 trebuie să este protecția lui. Dar și are 10, 1, are cifra 1, trebuie să lucreze la identitatea lui, la mai multă activitate spirituală, mai multă rugăciune, mai multă, da? Sper că ați înțeles. Deci, 1, identitate, activitate spirituală, 2, suflet, familie, minte, 3, expansiune, creștere, călătorii, limbă, studii, 4, libertate, independență, autonomie, flexibilitate, structură în viață, 5, minte, judecată, logică, după aceea 6, iubire, căutați iubirea adevărată, frumusețea familiei, armonie, teren, să cumpărați un teren, o casă, da? 7, puterea, psihicul și iluminare, 7, am zis 8, ambiție trebuie să vă urmați, să lăsați urme și să aveți glorie și stimul de viață. Și 9, Marte este siguranță interioară, autoestimă, să vă iubiți mai mult și să ascultați criticile. Să nu ascultați criticile, pentru că să aveți mai multă siguranță, să fiți mai siguri pe dumneavoastră, da? Și să vă regenerați în interior. Să nu ascultați criticile. Pentru că sunteți valoroși. Cam acesta a fost videoul. Deci acesta este semnătura cosmică ce ne-a dat-o Dumnezeu în baza datei în care ne-am născut, în baza anului în care ne-am născut. Eu vă mulțumesc și vă aștept la un nou video.